John Lubbock spunea: oricine va avea cheia de aur care deschide ușa tăcută a bibliotecilor, va găsi în ele încurajare și mângâiere, odihnă și fericire. Un popas în Biblioteca Maramureș. Biblioteca Maramureș a fost deschisă la 14 octombrie 2001 în baza protocolului de colaborare între Biblioteca Județeană Petre Dulfu din Baia Mare, România, director Teodor Ardelean, și Biblioteca Municipală Bogdan Petricei cu HD din Chișinău, ex-director Lidia Kulikovski. Fondul inițial de 8.000 volume donate de Biblioteca Județeană Petre Dulfu din Baia Mare s-a completat pe parcursul anilor, ajungând la 27.141 cărți. Colecția bibliotecii conține documente din toate domeniile cunoașterii. Prioritare rămân a fi domeniile umaniste, în special beletristica și cartea pentru copii. Potrivit destinației, colecția bibliotecii găzduiește documente pentru împrumut la domiciliu și pentru consultare pe loc. Accesul la serviciile prestate de bibliotecă este gratuit și nelimitat pentru fiecare persoană dornică de a cunoaște, indiferent de naționalitate, orientare politică sau religioasă, de statutul socioeconomic, condițiile fizice sau capacitățile intelectuale. Îndeplinim cerințele unei biblioteci moderne care participă activ la dezvoltarea societății. Principiile care stau la baza activității noastre sunt flexibilitatea, integritatea și reciprocitatea, adaptate în funcție de cerințele utilizatorului. Biblioteca, de asemenea, favorizează servicii de cercetare bibliografică, de asistență și îndrumare, având accesul liber la toate documentele din colecție. Accesul la internet, consultarea documentelor în sala de lectură, împrumut de documente la domiciliu, împrumutul interbibliotecar intern și extern, rezervarea unor titluri solicitate pentru un anumit timp, prelungirea termenului de împrumut, inclusiv prin telefon, deservirea la domiciliu a persoanelor dezavantajate, oferirea unor servicii la distanță prin telefon sau prin e-mail, oferirea serviciilor extramuros, adică la grădinițe, școli speciale, aziluri, centre de zi, audierea sau vizionarea individuală și colectivă a casetelor audio-video din colecțiile bibliotecii și discuția colectivă a celor văzute. Tehnologiile moderne informaționale consolidează rolul bibliotecii în calitate de centre comunitare. Calculatoarele, puse la dispoziția utilizatorilor în condiții sigure și inofensive, accesibile pentru orice om, mare sau mic, este primordial pentru dezvoltarea de mai departe a bibliotecii. În afară de serviciile menționate anterior, biblioteca noastră mai prestează și servicii culturale cu un palmares excepțional de divers, precum serviciul Lecturici, care are ca scop dezvoltarea interesului pentru lectură și adaptarea lecturii la diverse situații de comunicare. Serviciul Pro-Sănătate. Acest serviciu vine să completeze cu informații despre modul sănătos de viață, formează atitudini și deprinderi indispensabile unui comportament responsabil și sănătos. Muzeul virtual se axează pe studierea și cunoașterea patrimoniului cultural național, dar și internațional. Cărți cu benzi desenate. Scopul acestui serviciu este de a crea atmosferă de socializare. Explore Comp se inițiază persoanele în domeniul IT. Explorăm aplicații este un curs instructiv-educativ ce formează pentru copii deprinderea de a crea desene prin aplicația Print Storyboard Creator. De asemenea, un obiectiv major al activității noastre este focusat pe susținerea și participarea activă la integrarea în societate a persoanelor cu cerințe educaționale speciale. Sunt organizate o serie de activități destinate acestor persoane în parteneriat cu anumite instituții școlare și ONG-uri. Centrul de zi, activități pentru persoane cu dizabilități de intelect START, Centrul Planeta Carității și CCAF. Aceste activități sunt bazate pe metode specifice ce includ stimularea atenției, memoriei, gândirii și a imaginației, acompaniate de empatie și sprijin.
Biblioteca, de asemenea, favorizează dezvoltarea tinerilor prin oferirea oportunităților de a participa la activități de voluntariat și de a obține o experiență unică alături de noi. Utilizatorii Bibliotecii Maramureș participă activ în cadrul diverselor proiecte culturale de promovare a lecturii, precum Chișinăul citește, Bătălia cărților, Provocarea verii, Maratonul lecturii și așa mai departe. Scopul final al bibliotecii este de a forma un cititor cult și avizat în contextul social de astăzi. Activitatea bibliotecii este postată pe diverse pagini de socializare în scopul promovării imaginii bibliotecii în comunitate. Biblioteca Maramureș vă iubește și vă spune că este deschisă mereu spre noi colaborări. Cu siguranță vom izbuti împreună să facem lucruri mari și frumoase.